În satul de lângă vale, doi bătrâni bătuți de soartă își trag picioarele agale din căsuță până la poartă. Ținându-se de pereți, bieții de ei vor să iasă, ca o fete și băieți duși și poate vin acasă. Pipăind sub tăli pământul, se cam clatină sărmanii, de parcă i-ar duce vântul căliți mulți și negri ani. Zile în șir și set târzi, pe un scaunel în stradă, stau cu gândul la copii, că tare li dor să-i vadă. Și de puteri istoviți, cu durerea cute în glas, se căiesc vieții părinți, că prea singuri au rămas. Cu ochii de lacrimi plini, cu hohote și suspine, plâng că au rămas străini, parcă n-ar avea pe nimeni. În țărâna de pe cale, amândoi îngenunchiați, se roagă cu mare jale pentru fiii lor plecați. Doamne, dor greu ne apasă și vai mult ne chinuim, adune copiii acasă să vedem și să murim. Că-n inima ca jarul și ne arde și ne doare, că-n-i prea mar paharul și pustiul e prea mare, și-n-i teamă că murim. Și copiii n-au să vie, și de dor înțintirim, nu-mi avea pace sub glie. Și-au murit, dar nu ușor, pe scăunelul din stradă, de dorul copiilor, care n-au venit să-i vadă. Și-a rămas casa pustie, scumpă casă părintească, că părinții-s duși sub glie, Dumnezeu să-i odihnească. Pustiu e satul și câmpul, horile și șezătoarea, peste tot s-a întins urâtul, jalea multă și uitarea. Toți și toate au plecat, s-a gătat cu veselia, femeile au sân uscat, numai nas, le-a prins pustia. Au rămas numai bătrânii, dar și ei pleacă în vecie, doar pe cumpăna fântânii se mai vede o ciocârlie. Ulițele au rămas mute, nu mai fug copiii pe ele, casele zgoale, tăcute, satul-i numai dor și jale. În cimitirul din deal, toți sătenii s-au culcat, și uitarea ca un val peste tot s-a așezat. Doamne, câte sunt sub soare în țărână să prefac, toate zgoale, trecătoare, numai tu rămâi în viață.